Un artefact atât de ciudat încât multe laboratoare au refuzat să-l analizeze. Există obiecte vechi și există anomalii, dar Lancia Umbrei nu se încadrează în nicio categorie cunoscută. Arheologii care au văzut-o pentru prima dată au notat un detaliu ce a rămas clasificat în rapoarte timp de decenii: lumina nu cade pe ea, cade în ea, de parcă metalul însuși înghițea fotoni. Când au încercat să o fotografieze, imaginea apărea blurată, distorsionată, ca o umbră întinsă de ceva care nu respectă legile fizicii. Iar când au apropiat mâna, temperatura scădea brusc cu câteva grade. Niciun obiect antic nu face asta. Niciun obiect modern nu face asta. Și totuși există. Originea interzisă. Lancea a fost raportată pentru prima dată în Himalaya estică în timpul unei expediții chinezești din anii 90. Locul exact ținut secret. Public zero informații. Însă în note private un cercetător a scris: nu a fost creată, pare excretată, de parcă ar fi apărut într-o stare semimaterială. Această descriere se potrivește cu un fenomen despre care se vorbește doar în studiile de frontieră ale fizicii cuantice: materiale cu comportament negativ de refracție, obiecte care nu doar resping lumina, ci o redirecționează în interior. Un asemenea obiect nu ar trebui să poată exista în epoci antice. Testele care nu au fost făcute public. După recuperare, Lancia a fost supusă analizelor. One spectrography. Material necunoscut. Niciun element complet identificabil. La microscop, structura arăta ca un fagure lichid, ceva între metal și țesut organic. 2. Magnetism anormal. În prezența unui câmp magnetic slab, vârful lancei vibra ca un diapazon invizibil. Cercetătorii au crezut inițial că este defect de instrument. Nu era. 3. Absoarbe radiație infraroșie. În mod normal, obiectele se încălzesc la infraroșu. Aceasta se răcea. 4. Afectează undele cerebrale. 2 persoane expuse la Lancia au raportat aceeași senzație și de parcă cineva se uită în tine, nu la tine. Originile posibile, teoria interzisă. 3 ipoteze au fost discutate în laboratoare, dar niciodată public. Ipoteza unui artefact al unei culturi dispărute, ceva similar metalelor imposibile găsite în Valea Indusului sau în site-urile din Siberia, dar compoziția nu seamănă cu nimic din Pământ. Ipoteza 2, tehnologie cuantică pierdută. Structura sugerează că a fost produsă la temperaturi și presiuni pe care civilizația noastră le poate realiza doar în reactoare experimentale. Acest lucru contrazice complet epoca în care pare să fi fost găsită. Ipoteza 3, artifact extradimensional. Cercetătorii chinezi folosesc un termen neobișnuit: material apărut prin interferență spațio-temporală. Cu alte cuvinte, nu fabricat, ci manifestat. Cea mai tulburătoare parte vine dintr-un raport filtrat în 2 paragrafe scurte scris de un tehnician. Când am aprins lumina ultravioletă, vârful lancei a proiectat o siluetă pe perete. Nu a fost umbra mea. Era a cuiva mult mai înalt. Ce este cu adevărat Lancia Umbrei? O armă, un instrument, o cheie, un fragment din altă lume, o dovadă că oamenii antici nu erau singuri? Nici o instituție nu vrea să răspundă. Dar un lucru este sigur: obiectul nu poate fi explicat prin nicio tehnologie cunoscută oamenilor. Și dacă cineva a lăsat așa ceva în urmă, unde sunt restul artefactelor? Unde este civilizația capabilă să creeze un metal care mănâncă lumina? Următorul episod, episodul 5, cilindrul inversat, dispozitivul sumerian care funcționează împotriva gravitației. Susține secretul mundii. Dacă te fascinează misterele reale ale lumii, ajută acest canal să continue. O simplă apăsare pe follow sau like face diferența.